Asta al doilea episod. Celălalt episod, la final, am uitat să vă arăt ceva secret, dacă sunteți de pe telefon. Intrați la setări, dați all și vă arăt ce o să intră în net. Ok. Haideți cu mine să intrăm într-un aici. O să vă arăt ce puteți să faceți. Da, și voi. În următoarea zi. Dați un mare like. Strângem 5 like. Vreți să vă arăt secrete. Și v-a apărut aceste chestii care pot să ducă ușor. Ok. Uite în episodul trecut ce trebuie să faci. Și care nu se uită la clipul trecut, vă rog frumos, uitați-vă, foarte important. Ca să știți să jucați, cei care nu știu și cei care știți. Sunt profesionist, îl spal cont, v-am spus în episodul trecut, mai spun și data asta. Și în prima zi, acum, nu faceți focul. Să te puteți mai bine tăiați copacii. Îi plantați și strângeți mai multe resurse. Că prima noapte e safe. Nu se întâmplă nimic. Dacă e așa. Prima noapte trebuie să faci multă mâncare și lemn. Cealaltă noapte o să fii căutat pentru metal, scaune, arme. Mult lemn. Strângeți până noaptea. Până ziua următoare. Cum aș joc fără clasă? Poate mi vă că știu și eu cum vă întrebați de ce nu joc clasă. Că spăl cont și nu prea am diamante și eu cumva să învăț oameni. Cei care nu au diamante. În următorul episod vă arăt cum să faceți speedrun. Și acum băgați în foc. Îl băgați o dată în foc. Dacă faceți focul level 3, dați toate lemne și băgați aici. Foarte important aici. Cărbunele, ca e un cărbun. Bage aici. Carne, pe toată. Care este un foc? Aici. Atunci, înainte, pleci și pe noaptea, prima zi, nu vine nimeni. Și noaptea, acești cerbi o să te atacă. Trebuie tot să găsești schelete. Mână? Că nu faceți asta, să bine vă faceți harta, să nu vă rătăciți pe în pădure. Acum trebuie să plecăm. Vă dau un sfat aici pe scară să nu alergați. Mergeți așa. Nu vă consumați energia. Că o să spălați un nuc și pe aia nu mai pot să fugiți. Da, foamea mult mai rapid.
Trebuie să vă zic încă ceva important. Primele 5 nopți nu este după copii, dacă sunteți începători. Despre metal și toată lumea nu prea iau metalele astea, sunt foarte importante. Vedeți că o să vă ajută. Și primele 5 zile de două. Încă una și încă una. Ala trebuie să le respecti foarte mult. Trebuie să le cunoști. Zilele alea poți să te alegi, să faci de care. În prima zi, foarte important să-ți iei picior de iepure, că o să-ți iei un good sac. El e mai important ca un topor. Poți să cărmi mult. Good sac-ul are o șansă de 56% să fie găsită. Azi metalele astea de 1 zi, azi până de nu bună zi, foarte bune, primele 5 zile. Este un profesionist. Primele 5 zile despre mâncare, lemne, foc și metal. Și dați orice găsiți. Că nu o să aveți focul prea mare și nu e harta prea extinsă. Când aveți foc prea mare, nu mai dați. În focul de 3, dați metalele de 1-2. De la zona de 4, las metalele de 2, 3. Zona de 4, las metalele de 5. Dați la ultima zonă ce mai bune metal. Episodul ăsta o să fie mai lung. Sper să nu vă deranjează dacă e mai lung. Vă reamintesc să apăsați pe butonul și de like. E gratis, nu vă costă nimic. Scuzați-mă din nou, am sărăcit. Eu fac videoul astea foarte dimineața. La mine e ora 10 fără 6 minute. Ora 10 dimineața. Și pe noaptea când la bani, nu e tot în casă, e tot combustibil și bagi ăla, făcut ăsta. Îmi zice că capra e și de primele zile care a strâns mâncare, acum de care plămân nu vă mai ducea să după să fiți spre film. Și acum când vedeți pe această fișcă e bunița. Las pe ăștia. Pentru că vă ajută să vă faceți unelte să nu muriți. Atenție! A doua zi e la fel, liniștită. Nu știu asta așa. Dacă nu urmărește
Dacă tot dați un morcov și îl băgați în bază și îl mănânci, îți crește viața mult mai rapid. Acum să tăiem un copac. Acum să vă învăț cum să bate lupul de la Dan Ochit mai ușor, pentru și pe toți. Păi profesorul îți fac așa, dar începătorii pot să facă prin niște trepuri, chem un lup, și pe aia vii, ai lupul acum și gata. E cheia și veni. Ziua puteți deschide asta, știi? Noaptea nu-l deschide, că o să vă sară lupul și o să vă... Și după aia, dacă aveți un sec, luați cât mai multă carne, luați și piele dacă găsiți. Vă arăt cum să-l bateți pe ăsta. Vă să mișcați, să vă mișcați foarte rapid. Mai lung fi acest episod. Încă o spate să vedem. Acest urs îl băgați direct în foc. El ursul ăsta să nu va. Noi că vin el. Când vine elenii, îți scrie așa. Dacă vă uitați pe cer, vin, lasă-l pe toate. Vin de ele se ciocnesc și spică. Trebuie să vă uitați repede prin toate părțile unde apare cu roșu. Unu, doi, trei. Unu, doi, trei.
O sfat foarte. Dacă aveți această reflexivă, e foarte bună că să nu să vă spune. Știți ce de băgat? Uite, vorba e interesant. Și nu mai bine să așa de rapid. Știți, sabia asta e mai bună ca sperul. Sabia e mult mai lungă și iar mai distanță mai bună. Simplele asta puteți să puteți, dar voi chiar le cumpărați. Vedeți? Această sabie mai lungă. Ce că sabia sperul ăsta e. Care credeam că sperul e mai bun ca sabia asta. Sabia asta e bună, care are un hit mai bun, e și mai lungă și mai sabia asta. Aici o să punem până la acest episod, următorul episod o să fie speedrun. Și apăsați pe butonul de subscribe dacă nu vreți să pierdeți următorul episod. Pa!